am încheiat cu Universitatea citată pe locul 26 în topul universităților americane, Rutgers, din California, un proces în cadrul programului Erasmus, Erasmus fiind un proces de internaționalizare a învățământului, un grup de studenți de la această universitate a încheiat un proiect început în Columbia și încheiat la Arad, privind serviciile medicale, mai precis, rolul timpului în efectuarea asistențelor medicale, timpul cel mai util ca bolnavul, pacienții politraumatizați sau care au nevoie de alte servicii să poată fi îngrijiți. Este un prim proiect de internaționalizare pe care spitalul nostru l-a parcurs cu bune rezultate și acest proiect urmează să fie aplicat în cadrul acțiunii LASER pe plan internațional. Ne bucurăm că am avut o reușită, iar cele 56 de acorduri de cooperare aflate în derulare, peste 80% din acestea fiind active, cu o serie de universități, ne ajută ca să realizăm obiectivele noastre de internaționalizare a învățământului academic superior. Catherine Tedeschi și Julian McRae sunt studenți anul 1 și respectiv anul 2 la Facultatea de Medicină a Universității Rutgers din New Jersey, Statele Unite ale Americii. Pentru o lună, americanii, studenți eminenți, au făcut cunoștință cu sistemul medical românesc. În cadrul parteneriatului între Universitatea Vasile Goldiș din Arad și Facultatea de Medicină de la Universitatea de New Jersey, am avut onoarea de a avea doi studenți eminenți în spitalul nostru, respectiv pe Catherine și pe Julian, care ne-au dovedit încă o dată valoarea medicinii americane și modul de abordare a profesională a colegilor de acolo. Am încercat să le prezentăm o altfel de abordare medicală, ei fiind studenți de anul 1, respectiv anul 2, și noi predând o materie de anul 6, să-i captivăm prin participarea la nașteri, la intervenții, sigur, asistați de noi, și cred că au fost foarte încântați să vadă și acest gen de abordare. Mi-a plăcut foarte mult, sunt foarte bine pregătiți, cu mult peste nivelul anului 1, și consider că reprezintă vârful la ei, și pe lângă toate acestea mi-a plăcut pregătirea lor istorică, atâta istoria Americii, unde de regulă ei sunt deficitari, dar cunoșteau foarte bine istoria României, ceea ce m-a încântat în mod deosebit. My colleague and I, Julian, are here for 1 month working in the maternity hospital as well as the main hospital. Alături de colegul meu, Julian, am venit la Arad printr-un acord între Universitatea Rutgers și Universitatea de Vest Vasile Goldiș. Avem un stagiu de o lună la Spitalul Județean. Acum suntem la Clinica de Obstetrică și Ginecologie. Zilele trecute am fost la secția de hematologie. Împreună cu rezidenți și studenți ai Universității Vasile Goldiș, învățăm cum funcționează aici sistemul medical. Interacționăm cu pacienții, cu personalul medical, participăm la intervenții chirurgicale și facem schimb de experiență. The patients and their symptoms and learn about their conditions, though we may not have learned about them yet in our medical education back in the United States. We're learning a lot right now. I came to Romania with my classmate Catherine. We're here for a month working on some research and also observing the different surgical departments. Este o experiență inedită să fiu la Arad, să fiu primit de comunitatea medicală cu atâta deschidere. Am învățat deja multe, atât despre chirurgie, hematologie, cât și despre ginecologie. Atât la noi, cât și la voi, diagnosticarea și schemele de tratament sunt asemănătoare, iar grija față de pacient și nevoile acestuia sunt prioritare. Art of medicine is universal. So back home, the diagnosis and the treatment plans are pretty much the same from patient to patient. Over here, I know there might be a little bit more of a patient load than we are experiencing back home, but the doctors and the facilities here do the best job at trying to meet the needs of as many patients as possible, but, in a fast amount of time.